Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou la o nouă lectură pentru anul 2026, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar până voi începe lectura pe case astrologice de data aceasta, n-am cum să nu vă fac așa un mic rezumat vis-a-vis de anul 2026, care este un an cu adevărat special, dar în care eu personal consider este un an de care nu ar trebui să ne temem, ci ar trebui efectiv să-i asimilăm energia. Trebuie să vă spun că la nivel mondial, anul 2026 va schimba toată lumea asta pe care noi o cunoaștem la nivel global. Și este pe punctul de a se schimba într-o modalitate radicală. Da? Pentru că nu vorbim decât de o simplă schimbare a anului, ci vorbim de o resetare foarte profundă a civilizației umane. Acum, lucrul acesta poate să sperie pe unii. Dar dacă dăm timp înapoi, pentru că știm foarte bine, cine nu învață din greșelile trecutului, tinde să le repete. Așa că dacă dăm timpul înapoi, aceste energii cu care noi ne vom confrunta în 2026 au mai avut loc de-a lungul istoriei civilizației umane, da? Și dacă oamenii atunci au reușit să treacă peste, e adevărat, trăiau într-o altă epocă, dar și noi suntem într-o epocă modernă și ne vom confrunta la rândul nostru cu provocările epocii moderne, care, de exemplu, este tehnologia, care va avea așa o explozie în acest an și unde, că nu toate descoperirile și toată tehnologia este benefică omului și asta e adevărat, că vor fi și eșec, vom avea parte de eșec, sigur că da, dar pot fi și lucruri bune care pot apărea de-a lungul acestui an, cel puțin din punctul ăsta de vedere. Ce se va schimba pe la începutul, de exemplu, al secolului XIX, acest secol în care aveam mai mult sau mai puțin cam aceleași aspecte astrologice, a adus cu sine mari ideologi, a adus mari progrese științifice. Că a adus și comunismul, l-a adus și pe ăsta. Dar a adus schimbare radicală. Știm cu toții, atunci când a avut loc revoluțiile, care au început în Franța, în care lumea a spus, dom'le, nu mai vrem monarhie. Nu mai vrem individualism. Lumea a vrut, umanitatea a vrut altceva. Acest lucru se întâmplă și acum. Este ca un declic cu care vine Universul, divinitatea și spune, dom'le, trebuie să vă întoarceți mental, din punct de vedere al conștiinței, la origini și să fiți autentici. Acest an este anul în care toate măștile vor cădea, în care nu va fi loc de falsitate, iar toți cei care, atât la nivel politic, la nivel global, care vor crede că a fi individualist, a te gândi decât la tine, este ok, energiile astrelor vor spune cu totul și cu totul altceva. L-ați văzut pe Pluton învărsător, l-ați văzut la treabă de când a intrat din noiembrie 2024, n-a făcut altceva decât să scoată mizeria de sub preș. Toate lucrurile care până atunci au fost ascunse au început să iasă la suprafață. Și în fiecare zi, dacă te uiți la orice canal de știri, vei vedea acest lucru și practic te minunezi și stai și te gândești cum am putut poate să trăiesc într-o realitate care de fapt era o realitate falsă. În anul 2026, dragilor, nu există loc pentru falsități. Cum de asemenea un alt lucru important și cred că închei și o să vă mai spun dacă mi-apar pe parcursul lecturii, nu mai există loc de stânga și de dreapta.
Nu mai există loc de alb și negru. Acestea se vor compacta și vor merge într-un 50.000 de nuanțe de gri, dar vor merge, trebuie să se unească, trebuie să meargă împreună. Pentru că nu mai este loc, așa cum am mai spus, de lideri care se gândesc poate numai la ei. Dacă e să mă întrebați ce oameni pot avea succes ca și lideri, ca și conducători, vor fi aceia care își vor accepta atât calitățile cât și defectele și nu le va fi frică să și le expună. Pentru că societatea le va accepta și va considera este un autentic. Că are greșeli, e perfect omenește să avem greșeli, dragilor. Niciunul dintre noi nu suntem perfecți. Și ce este cel mai important este că tocmai datorită, și știu ce spun, datorită acestor greșeli, noi devenim mai înțelepți. Asta desigur dacă ne dorim acest lucru și dacă ne dorim să învățăm din acele greșeli. Iar cei care vor să devină lideri, cei care vor să conducă, va trebui să arate. Asta nu e un semn de slăbiciune. Asta e pur și simplu, te arăți tu, autentic, original. Și atunci mesajul tău va avea priză la societate, pentru că lumea te va vedea așa cum ești. Și tocmai de aceea am ținut să fac acest mini-rezumat vis-a-vis de acest 2026, pentru că este un an în care într-adevăr se va accentua instinctul ăsta de supraviețuire, de conservare. Ne va trezi practic, ne va scutura așa de praf și, ei, întorceți-vă la origini. Găsiți acea lumină divină pe care o aveți fiecare dintre voi atunci când Creatorul Suprem ne-a creat și ne-a lăsat aici pe pământ. Există această lumină în fiecare dintre noi și este un an atât de bun să ne regăsim această lumină, să ne reîntoarcem la tradiții, la valori adevărate, reale. Și acum, haideți să vedem și ce ne spun cărțile, ce vine pentru dragii mei din balanță în anul 2026 pe case astrologice. Să vedem. Eu sper că nu v-am plictisit și am făcut acest mini-rezumat, în afară de faptul că v-am și promis că vă spun mai multe, dar să știți că am văzut pe diferite canale sau pe site-uri sau pe alte posturi în care, dom'le, e o nebunie, dom'le, vine anul 2026, nu vine nici sfârșitul lumii, dragilor. Este un an pentru curajoși. Este un an pentru cei care îmbrățișează schimbarea și transformarea și o îmbrățișează într-o manieră cât mai autentică și cât mai originală. Haideți să vedem, am pus pe toate casele astrologice, aici avem surpriza sau o anumită situație care este de importanță maximă pentru voi, dragilor. Ia să vedem, la sfârșit o să vedem despre ce este vorba. Noi începem cu prima casă astrologică, care este ascendentul vostru, dragilor. Apariția voastră, personalitatea voastră, caracterul vostru sau cum vă percep ceilalți. Și avem judecata, dragii mei. Trebuie să vă spun că veți fi mult mai lucizi și lumea va vedea lucrul ăsta. Veți avea puterea, nu știu, ceilalți cel puțin așa vă vor percepe, ca persoane care sunteți destul de iertătoare, persoane care încercați într-un fel sau altul să fiți cât mai echilibrați, nu pentru că asta v-ar lipsi, pentru că această caracteristică o aveți ca și zodie, dar în general vreți să se schimbe ceva pozitiv și atunci eu aș spune că această schimbare pozitivă este un pic necesară, da? Veți încerca să vă reconciliați poate cu ceilalți sau cel puțin asta veți arăta. Așa vă vor percepe ceilalți. Dar ca și personalitatea spune că, lăsând la o parte că simțiți necesar această reconciliere, poate la un nivel mult mai profund și nu neapărat cu ceilalți, poate chiar cu voi înși vă. Simțiți nevoia să vă iertați, simțiți nevoia poate să
cum să spun eu, să se schimbe ceva, să vă luați o piatră grea, poate, de pe suflet, de pe inimă, iar lucrul ăsta se va vedea. Mergem pe casa a doua, casa care ne vorbește despre bănuți. Despre bănuți, despre economie, despre instinctul vostru de conservare, da? Dragilor, lucrul ăsta este important pentru voi. De ce? Pentru că dacă vorbim de bănuți, asul de spade spune în felul următor, cel puțin în prima jumătate a lui 2026, bine ar fi să aveți mare grijă dacă împrumutați bani și cui îi dați. Înainte de, poate voi veți spune, domne, n-am cum să nu-l ajut, n-am cum să nu-i dau, e cel mai bun prieten sau cea mai bună prietenă. Gestul în sine, dragilor, nu este unul rău. Problema este alta, că dacă voi, de exemplu, sunteți dispuși să dați împrumut unei persoane apropiate, mie asta îmi spun cărțile, e cu două tăișuri. Din păcate, șansele ca voi să mai primiți banii aia înapoi sunt foarte mici. Și asta nu va face altceva decât să strice relația dintre voi și respectiva persoană. Așa că aveți două variante. Ori dați acel împrumut. De fapt, nu e un împrumut. Ar deveni practic, nu știu, ca o donație. Sau în momentul în care îl dai, uite, doamne, îți dau banii ăștia, asta e, mi dai când poți. Dar tu, de fapt, în mintea ta, cumva îți cam iei adio de la ei. Pentru că asta îmi spune mie, acest as de spade. Este o acțiune cu două tăișuri. În ceea ce privește finanțele voastre per general, trebuie să vă spun că veți fi foarte atenți și veți aborda acest subiect al banilor într-un mod cu totul mult, mult mai clar. Și o veți face dintr-o altă perspectivă. Un nou mod de gândire. Veți analiza, veți fi foarte mult mai logici și mult mai rațional când e vorba de situația voastră financiară, ceea ce nu este un lucru rău. Da? Probabil că trebuie să vă mai precizez o avertizare cu acest as de spade. Cel puțin prima jumătate a lui 2026 nu este o perioadă foarte bună pentru investiții. Acum, pe mine, dacă mă întrebați ca și opinie, voi faceți oricum ce vreți voi, întregul an nu prea este bun pentru investiții. De ce? Pentru că este un an cu energie atât de schimbătoare, atât de tumultos și, în general, finanțele la nivel global, dragilor, vor fi afectate. Nu mai poți să ai încrederea că dacă ai pus azi bani aici, că era un preț, lasă că stă cel puțin un an de zile și mese. Nu. Deci planul ăsta financiar va avea foarte mari fluctuații, va avea o mișcare foarte speculativă, așa că din punctul meu de vedere personal, nu este un an numai pentru voi, cam pentru nicio zodie. Nu este un an foarte bun pentru investiții, pentru că nu cred eu că e și un an, norocul, șansa, ca să zic așa, norocul, nu știu cât de prezente o să fie, dat fiind energiile astea foarte, foarte mari și foarte schimbătoare. Mergem mai departe, casa a treia, avem un paș de spade, casa a treia care ne vorbește de comunicarea cu ceilalți, de felul în care voi faceți lucrurile, de inteligența, de practicitatea voastră și abilitatea asta a limbajului și a comunicării. Aș spune că aici lucrurile vor sta destul de bine cu acest paș de spade. Pe partea comunicării lucrurile vor sta destul de bine, dar mare atenție. Și aici avem o atenționare, și în special în prima jumătate a lui 2026. De ce? Pentru că trebuie să aveți grijă totuși, comunicare bună, limbaj, dialog foarte bun, dar totuși aveți grijă ce spuneți, cui spuneți. Pentru că ori voi veți avea tendința așa să trageți de limbă pe toată lumea și să vă încărcați cu informații
care până la e posibil să nu vă ajute cu absolut nimic, sau pe voi să vă tragă cineva de limbă și voi să fiți așa un pic mai libertini și să spuneți lucruri pe care în mod normal ar fi trebuit să le țineți pentru voi. Așa că din punctul ăsta de vedere al comunicării cu ceilalți ar trebui să fiți un picuț mai atenți, indiferent pe ce postură vă aflați. Casa a patra care ne vorbește de familie, ne vorbește de legăturile voastre cu familia voastră de biologică, da, de căminul natal, dar ne vorbește și de acel loc pe care voi îl numiți acasă. Și avem un paj de monede. Trebuie să vă zic că acest paj de monede e posibil pentru unii dintre voi, ori cu legăturile voastre cu familia voastră biologică, să înceapă să se miște dacă ați avut ceva probleme. Și asta mă refer părinți, bunici, în general. Dacă vorbim de casă, de locuință, de acel loc numit acasă, unii dintre voi aș putea să zic că, într-adevăr, e timpul e un an în care să obțineți informațiile necesare, să începeți să treceți la acțiune, poate în cumpărarea unei locuințe, poate în întreținerea unei locuințe sau în renovarea ei. Este un an în care, într-adevăr, vei obține informațiile necesare pentru a obține o casă sau pentru a începe cumva anumite lucrări de modificare, de îmbunătățire, practic, la o locuință existentă deja. Mergem mai departe și avem casa a cincea. Casa a cincea care ne vorbește despre plăceri, despre acea energie vitală, despre creativitate, despre ceea ce te face pe tine special. Ei, ce să vedeți, ce vă face pe voi special în acest an este Marea Preoteasă. Și aici deduc mare atenție, veți fi foarte misterioși, foarte magnetici și foarte intuitivi. Cred că dacă ar fi să găsesc vreo chichiță sau vreun avertisment, cred că ar fi acela că de multe ori e posibil când vă încărcați sau depășiți un anumit echilibru să vă victimizați mai mult decât este cazul, să deveniți un pic poate antisociali sau, nu știu, să ajungeți într-o incapacitate de a vă exprima liberi. De unde vine acest lucru? Așa, asta numai dacă, mare atenție, dacă vă pierdeți un pic echilibrul. Dar așa, per general, Marea Preoteasă, în afară de faptul că ea va ști foarte multe lucruri și voi veți ști foarte multe lucruri, că am văzut aici ce face pajul de spade, acest mic spion, veți ști foarte multe lucruri, dar nu veți spune decât ceea ce trebuie și nimic mai mult. Aparte de acest lucru, veți fi foarte studioși, foarte intuitivi, dar în același timp foarte serioși, ceea ce nu este rău. Iar dacă asta, de exemplu, acest lucru vă va face să vă simțiți voi mândri, să vă simțiți voi special, că în sfârșit cumva e ca un avans, nu? E ca un punct în plus pentru voi. Să reușiți să fiți chibzuiți cu propriile voastre idei și cu ceea ce trebuie să știe lumea și ce nu. Mergem mai departe. Casa a 6. Avem un 6 de cupe pe casa a 6. Casa a 6 care ne vorbește despre sănătate și în general despre viața voastră cotidiană. Acest 6 de cupe e posibil, dragilor, să revină o anumită problemă de sănătate pe care ați avut-o poate cu mulți ani în urmă. Dacă vedeți că începeți să dea semne, nu stați. Nu stați pentru că, într-adevăr, și din punctul ăsta de vedere, poate că unii dintre voi aveți ascendente în semne de
de apă, pentru că semnele de apă vor avea această problemă în anul 2026 a lucrurilor care revin din trecut. Că sunt relații, uite că sunt ceva probleme de sănătate care cumva nu s-au vindecat pe deplin sau nu s-au rezolvat pe deplin. Așa că din punctul ăsta de vedere al sănătății, în momentul în care vedeți primele semne, nu stați și rezolvați problemele de sănătate care pot apărea. Ce am mai spus? Vis-a-vis de viața voastră cotidiană, să știți că vor fi destul de multe lucruri care se vor mișca, să zicem așa, eu aș spune că destul de lent, care vă vor cam bloca și mai ales în prima jumătate a lui 2026, în care te vei gândi foarte mult la lucruri din trecut și asta cumva te va împiedica să te proiectezi către viitor. E ca și cum trecutul mai vine și îți mai aruncă așa frimituri. Situații pe care tu va trebui să le rezolvi indiferent da sau nu va trebui să le găsești o rezolvare. Așa că asta în cazul în care voi știți că sunt situații care au rămas așa cumva suspendate. Mergem la casa 7, unde avem un 9 de bâte. Ce reprezintă casa 7? Casa 7 reprezintă viața ta socială, inamicii tăi, de ce nu? Și aici trebuie să vă spun că voi, într-adevăr, o să vă zbateți foarte mult, veți consuma energie, timp, poate chiar și sentimente, de ce nu, de-a lungul lui 2026 și de obicei se poate întâmpla, mai ales la o anumită situație în mod special, exact când să o finalizați, să mai apară nenea Gicu sau mai știu eu, tanti Florica, să apară cineva aici care să mai vă pună bețe în roate. Dintre acele persoane cu care voi oricum știți că nu rezonați în mare parte și sau să vă apară tot felul de obstacole. Nu vă lăsați, nu renunțați, pentru că ar fi păcat, nu? De propriul vostru efort, de propria voastră energie consumată și timp, să renunțați chiar în acele momente în care cumva mai aveți un pic, da? Mai aveți un pic. Aș spune că sunt situații și legate de muncă. Cum de asemenea putem vorbi și de anumite asocieri, pentru care voi o să munciți destul de mult să le obțineți. Dar asta este până la urmă, dragilor. Știți cum e? Că noi n-am putea să realizăm dacă ceva e bine, dacă n-ar exista răul. N-am putea să facem această paralelă. Mergem mai departe. Casa 8-a este casa care ne vorbește de schimbările cele mai importante care vor veni în viața voastră și de viața voastră intimă. Acum ce să vă spun, că avem aici carul. Veți fi destul de emoțional, destul de... Schimbările în viața voastră vor veni într-o formă destul de rapidă. Dar și transformarea va fi pe măsură, dragii mei, pentru că acest arcan major, carul, îmi vorbește de o dinamică foarte, foarte mare și de regulă, indiferent ce schimbare importantă, indiferent de domeniul pe care vine, dar cu mult accent pe viața voastră intimă, dar, folosesc prea mult, dar, atât pe viața voastră intimă ca așa, titlu mare, iar de desubt orice alt aspect al vieții, aceste schimbări importante care vor veni în viața voastră, efectiv, vă vor determina și mai mult. Unele chiar vă vor obliga să faceți călătorii importante. Poate chiar schimbări de localitate, de locație, da? Poate la nivel de muncă sau la nivel afectiv. Cert este că vă va transforma și vă va aduce o energie foarte hotărâtă și o voință foarte puternică.
Cam asta ar fi transformarea importantă pentru voi în anul 2026. Casa A9, avem un 10 de bâte. Casa noua este casa culturii, casa acelei inteligențe la nivel mai superior. Este casa care ne vorbește de noi orizonturi, atât geografice, da? Dar cât și filozofale, da? Cât și spirituale, intelectuale chiar. Avem un 10 de bâte. Dragilor, cu greu, într-adevăr, la voi cu greu veți reuși să faceți, ca să zic așa, călătorii foarte lungi, pentru că veți avea tendința, în primul și în primul rând, să vă supraîncărcați, să faceți mai multe lucruri dintr-o dată, iar cumva treaba asta vă va împiedica să descoperiți locuri noi, ca și locație, da? Pentru alții acest 10 de bâte poate să însemne și efortul depus pentru, de exemplu, a călători. Dar tot acolo ajungem, da? Chiar dacă voi veți depune foarte mult efort să ajungeți poate într-un anumit loc sau să faceți un anumit studiu, să faceți, nu știu, un preuniversitar sau universitate sau pur și simplu să studiați ceva important pentru voi, nu va fi chiar atât de ușor. Va trebui să faceți, să vă încărcați, să vă supraîncărcați de o grămadă de lucruri. Nu va fi ușor, dar nici imposibil. Da? Casa 10-a, un 3 de monede. Casa 10-a ne vorbește despre cariera și reputația voastră. Sau, în mare, așa cam, care vor fi cele mai mari reușite ale voastre. Trebuie să vă spun că cele mai mari reușite ale voastre nu le veți face singuri, ci doar ajutați de terțe persoane, de alte persoane. Nu veți fi și nu este un an, așa cum bine v-am spus încă de la început, nu este un an pentru individualism. Așa că cele mai mari reușite ale voastre le veți face alături de alte persoane sau cu sprijinul și aportul altor energii. Mergem mai departe, casa 11, avem această regină de spade. Casa 11 este casa prieteniilor, a relațiilor de dragoste sau în general acele situații care vă pot lua prin surprindere. De asemenea, ne mai poate vorbi și de partea voastră norocoasă, da? Faptul că avem și o regină de spade care vă poate reprezenta foarte bine și pe voi, îmi spune că din punctul ăsta de vedere ce ar putea pe voi să vă surprindă, sau mai ales dacă vorbim de relațiile voastre, atât de dragoste cât și de prietenie, să știți că va fi greu cu voi anul ăsta, nu o să scoateți voi sentimentele așa la suprafață foarte ușor. Și pentru unii asta s-ar putea să pară un pic surprinzător. De ce? Pentru că mergeți pe această idee, domne, tot pățitul-i priceput, eu nu mai permit la nimănui să mă rănească, nu mai vreau să fiu rănită, experiențele pe care le-am avut până acum mi-au fost de ajuns, așa că din punctul ăsta de vedere al relațiilor, indiferent că sunt de prietenie sau sentimentale, veți fi destul de reținuți și destul de direcți. Adică dialogul cu voi va fi unul foarte direct, aparent posibil să pară foarte rece, dar este modalitatea voastră de a vă proteja și de a limita pe oricine ar putea să vă rănească. Mergem mai departe. Casa 12, avem spânzuratul. Dragilor, casa 12 este casa subconștientului, casa, aș spune, în care ce se întâmplă în spatele scenei, ceea ce noi nu arătăm niciodată și rămâne acolo în interiorul nostru. Aici, de asemenea, mai este casa care ne vorbește de acele situații în care ne simțim blocați și voi aveți aici spânzuratul care într-adevăr ne poate vorbi de un blocaj. În momentele voastre, dragilor, în care vă simțiți că lucrurile sunt un pic blocate sau voi le blocați pentru că nu le vedeți foarte clar.
în acele momente, pe parcursul acestui an, nu luați decizii importante. Până când nu ieșiți din această nebuloasă, până când nu ieșiți din acest blocaj, evitați pe cât posibil să luați decizii. Și mai ales dacă astea sunt alegeri foarte importante. Haideți să vedem dacă avem parte de o surpriză sau... ce frumos ce avem noi aici! E posibil să fie și o surpriză, dragilor. Se pare că în prezent, poate chiar în acest moment în care voi urmăriți această lectură, aveți parte de un moment de mulțumire. Aveți parte de un moment liniștit și poate chiar de un mic succes. De ce nu? Dar nu știu de ce tind să cred că e vorba de ceva legat de niște pregătiri. Ar putea să fie și pe plan sentimental, dar ar putea să fie și pe plan profesional. Îmi apare într-adevăr aici o comunicare super bună, veți convinge pe cineva folosind cuvântul, folosind verbalizarea, veți convinge pe cineva în așa fel încât undeva în primăvara lui 2026 se vor planta semințe noi, planuri noi, se vor face pregătiri și va începe acțiunea, va începe ceva nou. Poate să fie pe plan sentimental sau pe plan profesional. Dar voi chiar acum, voi atrageți ori o situație benefică pentru voi, ori o energie benefică pentru voi. Indiferent cum, va fi de bine undeva în primăvară. Poate să fie la începutul primăverii, de-a lungul primăverii. Asta înseamnă, cel puțin pentru emisfera nordică, înseamnă martie, aprilie sau mai. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă doresc un 2026 cu mult curaj, cu multă energie pozitivă, cu mult optimism. Nu vă lăsați, pentru că așa cum alții au putut înaintea noastră, și noi putem să ne regăsim și noi putem să trecem peste aceste provocări cu care vine anul 2026. De la mine pentru voi, un 2026 plin cu ce vă doriți voi, multă fericire, multă bucurie în suflete și, desigur, dragii mei, să fiți iubiți și pe parcursul lui 2026.